Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi avem calendarul grădinarului pentru luna septembrie. Dacă vă vine să credeți, vara s-a terminat. Și de acum încolo zilele vor fi mai scurte și mai scurte, ele și așa sunt în descreștere, dar zilele vor fi mai scurte, temperaturile vor scădea încet încet, dar totuși sperăm să avem o toamnă lungă, așa cum am avut și în anii trecuți, și să ne bucurăm în continuare de căldură și de recoltele noastre bogate. Vara a fost foarte bună cu noi, pentru că noi am avut multe ploi, acestea nu au fost exagerate, ceea ce s-a reflectat pozitiv asupra recoltelor noastre de fructe și legume. Așa că astăzi vorbim despre acele lucrări principale pe care le efectuăm în grădină cu legume, în grădină cu flori și în livadă, în luna septembrie. Și începem cu livadă. Ce facem în livadă în această perioadă? Pe lângă faptul că în această perioadă mai avem de cules piersici târzii, mai avem de cules mere, pere, prune și alte fructe, depinde ce aveți dumneavoastră, trebuie să avem grijă și de pomii noștri, pentru că în această perioadă pomii deja se pregătesc de iernare și se pregătesc de anul următor. Și acum se formează recolta, așa putem să-i spunem, recoltă de anul următor. Și acum trebuie să avem grijă de pomii noștri. Dacă la dumneavoastră nu a plouat, trebuie să udați pomii în această perioadă și pentru pomi mari, pentru pomi care sunt deja maturi, norma este până la 100 de litri per pom și pentru pomi tineri, norma este în jur de 30-40 de litri per pom. Și așa putem să-i udăm o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni și în așa fel încât solul în jurul rădăcinilor și la acea adâncime la care ajung rădăcinile pomilor noastre, ca acesta să fie umed în permanență și acest lucru va ajuta pomii noștri să ierneze atunci când va veni gerul. Ei nu vor îngheța, pomii nu vor îngheța, se vor simți confortabil. Acest lucru este foarte important. De aceea udăm pomii în continuare și pomii se udă până în luna noiembrie, se pot uda. Apoi, dacă culegem fructe și observăm că unele fructe putrezesc în pom, acestea trebuie eliminate, pentru că dacă le lăsăm acolo se vor dezvolta patogeni și aceștia vor afecta pomul. De aceea, fructele care deja au putrezit în pomi, le eliminăm. Același lucru facem și cu acele fructe care au căzut și deja au început să putrezească. Le strângem frumos, le ducem pe compost, nu le lăsăm sub pomi, pentru că și acolo se pot dezvolta patogenii care pot afecta pomii în viitor. De asemenea, dacă observați crengi uscate, crengi rupte, anul acesta în unele zone au fost furtuni, acest lucru înseamnă că există crengi rupte. Dacă le observați în această perioadă, trebuie să le eliminați, pentru că ele acum se văd cel mai bine, mai ales dacă ele s-au uscat. Dacă le observați în această perioadă, le eliminați, nu le lăsați acolo. Și cu siguranță în această perioadă, fiind cald, patogenii și dăunătorii încă sunt activi și noi trebuie să continuăm să aplicăm tratamente cu biopreparate pe bază de microorganisme. Ca fungicid alegeți biopreparate pe bază de Bacillus subtilis sau Trichoderma, pe bază de insecticid alegeți biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis, le amestecați, adăugați un adeziv și aplicați tratamente în continuare odată la 10-14 zile. De ce este atât de important să continuăm acum în această perioadă cu tratamente? Pentru că dacă acum veți reuși, dacă sunt prezenți dăunători și veți reuși să scăpați de ei, înainte ca ei să intre în hibernare, pentru că atunci va fi deja târziu să mai aplicați tratamente, pentru că acei dăunători care nu se hrănesc, de ei nu putem scăpa, ei nu se hrănesc și respectiv acele insecticide biologice nu funcționează împotriva lor. De aceea aplicăm acum tratamente și pregătim pomii noștri pentru iarnă. De asemenea, în jurul pomilor, dacă în această perioadă aveți resturi vegetale, dacă aveți materiale organice, puteți să mulciți pomii în jurul tulpinilor și în așa fel pomii deja vor fi pregătiți pentru anul următor și așa vor ierna și se vor simți confortabil. Nu se recomandă săparea pământului în jurul tulpinilor, pentru că mai ales la meri, pentru că mulți pomi, ca de exemplu merii, au
rădăcini superficiale și atunci când săpăm pământul în jurul rădăcinilor, putem să le rănim rădăcinile și în acest caz pomii se pot îmbolnăvi și își vor reveni destul de greu. Au fost cazuri când pomii au și pierit din această cauză pentru că rănile au fost atât de serioase, atât de adânci încât pomii nu și-au mai revenit. De aceea trebuie să fim foarte atenți. Același lucru este valabil și pentru coacăz. Și coacăzii de asemenea au rădăcină superficială, ea ajunge la suprafața pământului și de aceea nu se recomandă să săpați în jurul coacăzului. De aceea la coacăz, la meri, la peri, la alte, la pomi și arbuși fructiferi aplicăm mulci și acest lucru va păstra solul afânat, mulciul se va descompune cu timpul și în așa fel vom avea 2 în 1. 1. Protecție rădăcinilor împotriva înghețului pe timp de iarnă și 2. Acest mulci descompunându-se va hrăni pomul la rădăcină și iată că vom avea și îngrășământ natural. De asemenea, în această perioadă putem aplica îngrășăminte de toamnă la pomi și arbuși fructiferi. Cel mai bun îngrășământ de toamnă este acel îngrășământ care conține fosfor și potasiu și știm foarte bine deja că aici putem folosi cenușă. Despre folosirea cenușii am un video, vă las linkul în descriere, acolo găsiți toate rețetele pe care le puteți folosi în această perioadă. Nu folosim îngrășăminte pe bază de azot în această perioadă, pentru că acest lucru va stimula apariția crengilor, lăstarilor noi și acest lucru va însemna că dacă va veni un ger, adică dacă temperaturile vor fi foarte scăzute pe timp de iarnă, pomii pot îngheța, pentru că acei lăstari nu vor fi încă pregătiți pentru iarnă, ei vor fi foarte tineri ca să ierneze și acest lucru va dăuna recolte de anul următor. De aceea, în această perioadă nu folosim îngrășăminte pe bază de azot la nici o cultură. Inclusiv la pomi, aceste îngrășăminte nu se folosesc. Acum, dacă vorbim de căpșuni, ce facem pe straturile noastre de căpșuni? În această perioadă, căpșunii nu se tund. De foarte multe ori am fost întrebată dacă tundem sau nu tundem toate frunzele căpșunilor în luna septembrie. Frunzele nu se tund, frunzele rămân acolo pentru că căpșunii au nevoie de frunze la fel ca și celelalte plante. În schimb, trebuie să facem o inspecție. Verificăm frunzele căpșunilor. Dacă observăm frunze bolnave, frunze cu dăunători, acestea se elimină, luați o pungă, strângeți toate frunzele în acea pungă și aruncați-le undeva la gunoi sau le dați foc. Nu lăsați frunze bolnave și frunze cu dăunători în grădină sau nu le puneți pe compost, mai ales dacă acestea conțin dăunători. Dăunătorii se pot dezvolta și acolo și pe urmă se pot împrăștia în toată grădina. De aceea nu se recomandă să folosim frunze de căpșuni bolnave sau cu prezența dăunătorilor pe compost sau să le lăsăm pe post de mulci undeva în grădină. Și pe urmă, după ce am eliminat toate frunzele bolnave sau acele frunze pe care sunt prezenți dăunători, putem să aplicăm tratamente pe bază de microorganisme. Ca biofungicid alegem din nou Trichoderma sau Bacillus subtilis și ca bioinsecticid alegem Bacillus thuringiensis. Le amestecăm, adăugăm un bioadeziv și mergem și stropim toți căpșunii noștri. De fapt, aceleași tratamente, adică tratamentele cu aceleași componente se folosesc și pentru legume și pentru fructe, adică pomi fructiferi, și pentru căpșuni de asemenea putem folosi aceleași preparate. Pregătim odată soluția de lucru și stropim absolut tot ce avem în grădină și în livadă. Apoi, ce facem în grădină cu flori? În grădină cu flori, dacă avem trandafiri, în această perioadă avem grijă să tăiem toate florile care deja încep să se scuture, nu lăsăm trandafirii să formeze semințe, pentru că formarea semințelor va întârzia înflorirea viitoare a trandafirului. De regulă, trandafirii înfloresc până la sfârșitul sezonului, până când vine frigul și de aceea, dacă doriți să vă bucurați de înflorirea abundentă a trandafirului, aveți grijă la cele flori care încep să se scuture. De asemenea, dacă observați crengi rupte, uscate, le eliminați și dacă observați prezența dăunătorilor, puteți să folosiți bioinsecticid în această perioadă. Dacă observați boli la trandafiri în această perioadă, bolile pot apărea ca la legume, la fel și la plante decorative și bolile specifice acestei perioade sunt mai ales făinarea și pătarea neagră la trandafiri. De aceea, dacă observați pete negre, pete maro, pete roșii, făinare la trandafiri, folosiți aceleași tratamente pe care le folosiți în grădină cu legume și în livadă și așa trandafirii dumneavoastră vor fi sănătoși și vă vor
bucura în continuare cu înflorire abundentă. Dacă aveți flori perene cu crengi uscate, și acestea se elimină. Dacă aveți flori anuale la care deja s-a terminat perioada de vegetație și ele se usucă, acele se elimină complet din grădină și se pun pe compost. Dacă doriți în această perioadă, puteți să semănați panseluțe sau garofițe și acestea vă vor bucura în anul următor cu înflorire abundentă. De asemenea, sunt și alte flori bienale care se pot semăna în această perioadă. Puteți să vă interesați și le semănați în această perioadă. De asemenea, dacă vorbim de flori, iată, am terminat. Dacă mai observați alte boli sau dăunători prezenți în grădina dumneavoastră cu flori, aplicați tratamente și nu mai aveți nicio problemă și continuăm să ne bucurăm de flori, pentru că acestea în continuare, adică pe zi ce trece, acestea vor fi din ce în ce mai puține și iată că deja ne bucurăm de ultimele flori. Dacă trecem acum la grădină cu legume, pe lângă faptul că în această perioadă avem de cules foarte multe legume, trebuie să avem grijă și de plantele noastre, pentru că în această perioadă plantele sunt deja slăbite. Deja este sfârșitul sezonului, ele se pot îmbolnăvi foarte ușor, deja apar pete pe castraveți, pe roșii. Cu siguranță boala specifică a roșiilor din această perioadă este mană. Aveți mare grijă la roșii, mai ales dacă și dumneavoastră mai aveți multe roșii de recoltat, trebuie să aveți mare grijă ca acestea să nu se îmbolnăvească în această perioadă, pentru că mana este una dintre cele mai periculoase boli la roșii care vă poate lăsa fără recoltă chiar și în această perioadă. De aceea aveți mare grijă. Zilele sunt calde, noaptea este mai rece, umiditatea aerului este crescută și tocmai de aceea mana poate apărea exact în această perioadă. Același lucru este valabil și pentru castraveți, pentru că și la castraveți apare mană în această perioadă, dar și făinarea, care este boala specifică castraveților, dovleceilor, trandafirilor, mangoldului, sfecle și altor culturi care se pot îmbolnăvi foarte ușor în această perioadă de această boală. De aceea continuăm tratamente și ne îngrijim plantele așa cum se cuvine. În această perioadă nu trebuie să ne relaxăm, pentru că acum depinde foarte mult de noi câte legume vom mai culege în acest an. Dacă tot vorbeam de roșii, în această perioadă la roșii se efectuează o procedură care se numește cârnirea roșilor. Dacă la dumneavoastră toamna este mai lungă, în această perioadă, la începutul lunii septembrie, efectuați această procedură. Dacă toamna este scurtă, această procedură trebuie efectuată în luna august. Ce presupune această procedură? Cârnirea roșilor presupune eliminarea vârfului de creștere la roșii. Cu ce ne ajută această procedură? Iată, am să vă arăt acum cum se efectuează această procedură. Luăm vârful roșiei și pur și simplu îl eliminăm. Mai lăsăm aici o frunză deasupra florilor și tăiem. Și iată, am tăiat vârful roșiei. De ce este atât de important să efectuăm această procedură exact în această perioadă? Pentru că pe roșii sunt acum prezente fructe. Aceste flori care apar acum în această perioadă, cu siguranță vor mai avea, poate vor mai avea timp să lege fructe, dar aceste fructe nu vor avea timp să crească și să se coacă. Și ele vor consuma degeaba acei nutrienți care sunt atât de importanți pentru acele roșii care sunt deja formate și care urmează deja să se coacă. De aceea eliminăm vârful de la roșii, le oprim din creștere, pentru că acest vârf este vârful de creștere, eliminăm toți copilii dacă aceștia mai sunt prezenți pe plante și lăsăm ca roșie, ca planta să se concentreze strict la acele fructe care sunt deja prezente. Și dacă mai sunt și flori care apar în această perioadă, putem să le eliminăm, pentru că ele, mai mult ca sigur, din ele, adică fructele, mai mult ca sigur, nu vor reuși să se coacă. Puteți să lăsați o floare, două, dar nu lăsați foarte multe flori în această perioadă, pentru că nu are rost. În așa fel, veți reuși să culegeți roșii coapte până la sfârșitul sezonului. La ardei se efectuează aceeași procedură. Dacă aveți ardei cu creștere nedeterminată, tot așa se procedează, se taie vârful plantei și, de asemenea, dacă sunt foarte multe flori prezente, ceea ce se întâmplă foarte des în această perioadă, ardeii înfloresc de regulă foarte abundent în septembrie-octombrie, dacă este cald afară,
încercați să eliminați florile. În această perioadă puteți să lăsați doar câteva flori, poate din acestea vor reuși să apară fructe și vor ajunge la acea dimensiune pe care vă doriți dumneavoastră. Dacă aveți ardei soiuri târzii, atunci cu siguranță ardeii nu vor mai avea timp să crească și să se coacă. Atunci eliminați toate florile și lăsați doar acei ardei care deja s-au legat, cresc și urmează să se coacă în perioada următoare. Așa veți culege cât mai multe fructe coapte direct din plantele dumneavoastră. De asemenea, în această perioadă să nu uităm să continuăm să mulcim solul nostru. Mai ales dacă în această perioadă deja aveți mulci, adică materiale organice pe care le puteți folosi în grădină, acum mulciți roșiile, ardei, vinetele. Peste tot unde aveți spațiu, acesta trebuie mulcit, adică solul trebuie mulcit pe straturi și pe alei. Și pe urmă, după ce veți lichida grădina, așa cum îmi place să spun, mulciul va rămâne pe loc și va proteja solul în continuare și se va descompune treptat. De aceea, dacă acum aveți mulci organic, acum mulciți grădina dumneavoastră, pentru că așa veți pregăti grădina mai bine pentru sezonul următor. De asemenea, ce putem planta sau semăna în această perioadă? În luna septembrie putem planta sau semăna multe culturi, mai ales acele culturi care au o perioadă de vegetație scurtă și acele culturi care se simt mai bine atunci când afară deja se răcește puțin și zilele sunt mai scurte, pentru că sunt multe culturi, de exemplu ridic de lună sau de exemplu spanac. Aceste două culturi înfloresc atunci când ziua este lungă și când afară este cald. De aceea aceste culturi se seamănă ori primăvară de vreme, ori toamnă, iată acum în luna septembrie. De aceea, în această perioadă putem semăna salată verde, ridic de lună, mărar, pătrunjel, spanac. Putem planta răsaduri de varză, de culturi vărzoase în general, gulii, conopidă sau varză de căpățână și, iată, dacă nu aveți spațiu pentru aceste culturi acum în această perioadă, puteți să le plantați între roșii, între castraveți, între ardei, pentru că aceste plante nu mai au mult și le veți smulge și acele răsaduri pe care le plantați acum vor rămâne acolo și vor crește în continuare în acel loc. Și așa veți face și economie de spațiu și așa veți culege următoarea recoltă chiar în anul acesta, după ce nu veți mai avea nici roșii, nici ardei, nici vinete în grădină. Și așa puteți să faceți și plantări mixte, adică straturi mixte cu mai multe legume. Iată, dragi prieteni, acestea sunt lucrările principale și în această perioadă, de asemenea, am fost întrebată ce facem cu plasă de umbrire, când o dăm jos. Dacă la dumneavoastră toamna este lungă și dacă v-ați uitat acum la prognoză pentru luna septembrie și cel puțin până în mijlocul lui septembrie temperaturile vor ajunge până la 30, 33, 35 de grade, cu siguranță plasa de umbrire trebuie să rămână. Dacă la dumneavoastră se anunță temperaturi mai joase, care vor ajunge doar până la 25 de grade și nu se prevede în niciun caz că zilele vor fi mai calde, atunci deja puteți să dați jos plasă de umbrire. De ce? Dacă, de exemplu, la dumneavoastră va fi cald în continuare și o dați jos acum, da? Pe urmă vă puteți trezi că acele legume care au rămas, roșii, ardei și vinete, pot avea arsuri solare. Acest lucru l-am pățit anul trecut. În septembrie a fost foarte frig. De la începutul lui septembrie am avut plus 15, plus 16 grade. Aceste temperaturi au ținut o perioadă destul de lungă, cam până în mijlocul lui septembrie. Am dat plasa jos și apoi afară s-a încălzit foarte brusc și acele roșii și ardei care au rămas au avut arsuri solare, exact la sfârșitul sezonului. Ca să nu pățiți și dumneavoastră ca mine, urmăriți bine prognoza meteo și vedeți ce temperaturi se așteaptă la dumneavoastră. Iar dacă la dumneavoastră temperaturile abia vor ajunge până la plus 25 de grade, dați jos plasă de umbrire ca roșiile și ardeii care au rămas în grădină să se coacă mai repede, pentru că acum este foarte important acest lucru. Dacă la dumneavoastră toamna nu este lungă, atunci deja o dați jos plasă de umbrire și ajutați legumele să se coacă mai repede. De asemenea, dacă aveți spații libere în grădină
și nu doriți să mai semănați nici salată, nici ridichi, nici ceapă, nici alte culturi, puteți în această perioadă să semănați siderate. În această perioadă putem semăna facelia, muștar alb, ridichea oleaginoasă, trifoi încărnat, putem de asemenea semăna măzărichea, putem semăna lupin, iată câte siderate putem semăna în această perioadă. Și ovăzul de asemenea se poate semăna în această perioadă. Atenție mare la familii! Am un video mare despre siderate, unde găsiți din ce familie fac parte aceste siderate pe care le folosim în grădină și așa vă puteți orienta ce siderate puteți semăna sau ce siderate nu puteți semăna pe anume parcele. De aceea trebuie să fim foarte atenți și la aceste lucruri. Dragi prieteni, sper că am reușit să acopăr măcar o mare parte din acest subiect. Cu siguranță mai sunt și alte lucrări pe care le putem efectua în această perioadă. Vă rog să scrieți în comentarii ce mai plantați sau semănați dumneavoastră în această perioadă în grădina dumneavoastră sau dacă mai aveți și alte lucrări de efectuat, puteți să completați această listă pe care v-am prezentat-o eu astăzi. Iar eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc o toamnă minunată și foarte bogată. Nu uităm că noi, grădinarii, trebuie să fim fericiți orice s-ar întâmpla. Dacă într-un an nu ne-a ieșit ceva, nu trebuie să ne necăjim, pentru că în anul următor cu siguranță va fi mai bun și vom avea rezultate mai bune. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!